Salutare, prieteni! Iată, vreau să vă arăt un mic secret cum să sudezi țevile cap în cap ca să fie drepte și să nu te chinui mult, să fie simplu, ușor și repede. Iată, prieteni, ca să îndreptăm captele la țevi, folosim polizorul pe metal și iată așa lipici. Dăm împrejurul țavei, aproximativ să fie drept, nu poți să faci nimic ideal. Și, prieteni, după ce cu lipici am mers împrejurul țavei, tăiem cu polizorul pe metal și pe urmă, prieteni, iată, uitați-vă, am așa un colțar de metal. Colțarul ăsta îl fixez aici pe masă cu părțile cele în sus. Iată așa, prieteni. Și țavile astea două le pun cap în cap aici pe colțarul ăsta și fără probleme, prieteni, se sudează țevile corect. Nu este numai decât să le sudeți câte un pic din patru părți. Chiar am început dintr-o parte să sudez și tot învârteam în colțarul ăsta și am sudat până la urmă. Și iată acum, prieteni, vreau să vă arăt rezultatul. Iată, prieteni, am sudat 3 țevi de 100, iată cum vedeți, astea verzi, și 3 țevi de 60. Astea de 100 sunt mai subțiri la metal și era de sudat mai problematic, dar astea mai groasă și s-a sudat mai ușor și mai bine. Iată, după cum vedeți, prieteni, rezultatul. Sunt drepte, nu în careva părți îndreptate aceste capete. Prieteni, cum să vă spun, cred că nu este ideal, dar în orice caz, vizual, ele sunt drepte, prieteni, și poate să meargă și la o arcă, adică unde doriți să le folosiți. Eu am să le folosesc, nu vă spun unde, prieteni, am să-l folosesc și o să vă arăt pe urmă. Iată aici, de exemplu, la arca aceasta tot a fost betonate niște capete și de aici pus unul în altul și sudat. Iată așa, prieteni. Iată așa secretul mic, prieteni. Vă doresc succese, sănătate, o zi bună, la revedere și baftă în toate. Pe curând!